Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Lumea serialelor de televiziune turcești, faimoasă pentru zilele maraton de filmare și intensitatea narațiunilor sale, este, de asemenea, un focar constant de drame care se desfășoară departe de camerele de filmat. Plecarea recentă și bruscă a lui Slatircoglu de pe un platou de filmare popular a declanșat un val de speculații care a captat atenția presei, dar cea mai corozivă scurgere de informații indică presiunea din culise ca fiind adevăratul motiv al plecării sale. Aceste tipuri de acuzații, care sugerează un mediu de lucru toxic și manipulator, au transformat o simplă schimbare de distribuție într-o cronică tulburătoare a laturii întunecate a producției de televiziune. Tânăra actriță, care cucerise inima publicului cu talentul său, a devenit un simbol al luptei artistei pentru bunăstare într-o industrie care cere adesea sacrificii personale inacceptabile. Acest episod obscur a aprins dezbaterea despre etica la locul de muncă în industria divertismentului. Decizia lui Slaturu de a părăsi proiectul într-un moment crucial al desfășurării sale și în culmea popularității sale nu putea fi explicată decât prin motive extraordinare. Zvonurile inițiale despre dezacorduri contractuale sau diferențe creative au fost rapid înlocuite de șoapte mai întunecate care indicau direct un abuz de putere. Există relatări despre un mediu de lucru în care respectul se erodase, dând loc unor cerințe și unui tratament nerezonabil care subminau moralul actriței. Aceste tipuri de presiuni, adesea invizibile pentru ochii publicului, pot include zile lungi și extenuante fără pauze, umilințe voalate sau încercări de a-și controla viața personală și profesională. Actrița a ajuns aparent la un punct de ruptură în care singura opțiune viabilă pentru a-și păstra demnitatea și sănătatea mentală era să plece. Acuzațiile de presiune din culise nu implică doar un tratament dificil, ci și o structură ierarhică care folosește frica și amenințarea concedierii pentru a ține actorii în frâu. Au circulat zvonuri că producția a exercitat un control excesiv asupra imaginii publice a actriței, a interacțiunilor sale pe rețelele de socializare și a potențialelor sale proiecte viitoare, sufocându-i autonomia. Presiunea, în acest sens, depășește orele de lucru, pătrunzând în viața ei personală cu o interferență pe care tânăra vedetă nu a fost dispusă să o tolereze. Prin urmare, plecarea ei este interpretată nu ca un act de capriciu, ci ca un strigăt de ajutor împotriva unui sistem care își dezumanizează protagoniștii. Industria, cu programul său strâns și bugetele mari puse în joc, este un mediu nemilos care nu prioritizează întotdeauna bunăstarea angajaților săi. Gravitatea acestor acuzații i-a forțat pe fani și analiștii din industrie să privească dincolo de fațada lucioasă a serialului și să pună la îndoială dinamica puterii care stă la baza acesteia. Dacă o actriță cu nivelul de popularitate al lui Slatircoglu s-a simțit obligată să părăsească un loc de muncă atât de profitabil, acest lucru sugerează că mediul de lucru era insuportabil și poate la granița cu hărțuirea. Cazul ei a deschis o cutie a Pandorei cu nemulțumiri nerostite, încurajând alți membri ai echipei și ai distribuției să își împărtășească propriile experiențe în mod anonim, adăugând greutate și credibilitate afirmațiilor inițiale. Se conturează o imagine tulburătoare a unui platou de filmare în care producția a prioritizat produsul cu orice preț, sacrificând respectul pentru talent. Curajul actriței de a lua o decizie atât de radicală în culmea carierei sale merită aplauze, deoarece implică un risc financiar și profesional semnificativ. A părăsi un proiect de succes, mai ales într-o industrie atât de competitivă, necesită o voință enormă și o convingere profundă că bunăstarea personală nu este negociabilă. Slatircoglu și-a prioritizat sănătatea în detrimentul faimei instantanee, transmițând un mesaj puternic altor tinere talente care ar putea suferi în tăcere situații similare.
Plecarea ei marchează un punct de cotitură, un semn că noile generații de artiști sunt mai puțin dispuse să tolereze cultura abuzului care a afectat istoric industria divertismentului. Golul lăsat de plecarea ei din serial este evident, atât în ceea ce privește intriga, cât și atmosfera, obligându-i pe scenariști să restructureze povestea brusc și într-un mod forțat. Această schimbare drastică a generat o reacție negativă în rândul fanilor, care au interpretat plecarea actriței lor preferate ca pe o pierdere ireparabilă și un semn că ceva fundamental greșit se întâmpla pe platourile de filmare. Percepția publicului s-a schimbat dramatic, trecând de la adorarea pentru serial la indignarea față de presupusul tratament necorespunzătoare aplicat uneia dintre vedetele sale. Producția se confruntă acum cu o criză de imagine care depășește o simplă scădere a audienței, afectând credibilitatea și prestigiul întregii companii. Răspunsul producției la aceste acuzații grave a fost previzibil de evaziv și superficial, încercând să minimalizeze incidentul cu declarații generice despre diferențe profesionale sau noi direcții artistice. Cu toate acestea, tăcerea strategică din jurul naturii exacte a plecării nu a făcut decât să alimenteze suspiciunile că acuzațiile de presiune au o bază reală. Lipsa de transparență și a unei apărări convingătoare din partea casei de producție a determinat opinia publică să favorizeze versiunea actriței asupra evenimentelor. În percepția publică, apărarea pare să fi pierdut cazul în lipsă, având în vedere elocvența absenței lui Slatircoglu. Acest scandal subliniază nevoia urgentă de a stabili mecanisme de protecție mai robuste pentru actorii și echipa tehnică din industrie, garantând un mediu de lucru sigur și respectuos. Cazul lui Slatircoglu ar trebui să servească drept catalizator pentru o revizuire a standardelor de producție. Punerea capăt culturii fricii care permite presiunii din culise să înflorească cu impunitate. Industria trebuie să recunoască faptul că talentul și creativitatea pot prospera doar într-un mediu de sprijin și respect reciproc. Căutarea adevărului în acest incident este, de asemenea, o căutare a unei etici sporite în lumea showbizului. Cariera lui Slatircoglu, deși marcată de această controversă, va lua cu siguranță o nouă direcție plină de oportunități, deoarece imaginea ei de femeie integră și apărătoare a drepturilor sale a rezonat puternic cu publicul. A sacrificat confortul succesului garantat pentru a apăra un principiu, un act de rebeliune care se traduce adesea într-o afecțiune și mai mare din partea fanilor. Viitorul ei pare luminos, liberă de cătușele unui mediu toxic și cu posibilitatea de a alege proiecte care îi respectă demnitatea. Această plecare este, în realitate, începutul unui capitol nou și mai autentic. Calvarul lui Slatircoglu este o amintire puternică a faptului că în spatele strălucirii și glamourului televiziunii se află o realitate dură și adesea nedreaptă. Plecarea ei este o victorie personală, dar este și un semnal de alarmă pentru întreaga industrie cu privire la imperativul etic de a-și trata artiștii și lucrătorii cu respectul pe care îl merită. Actrița a demonstrat că există limite care nu ar trebui încălcate, iar decizia ei curajoasă va rămâne în memoria colectivă ca un act de rezistență într-o lume obsedată de căutarea succesului cu orice preț. Pascali